Astra Giurgiu se apropie de câștigarea primului său titlu de campioană, fiind la un singur punct distanță de trofeu, cu posibilitatea ca acesta să fie obținut într-una din cele două partide ce vor urma cu Dinamo și Pandurii. Giurgiuvenii se pregătesc să sărbătorească victoria în campionat chiar luni pe Marina Anastasovici, sperând să smulgă un punct în partida cu Dinamo și să fie deja campioană. Dar marea întristare a clubului rămâne lipsa fanilor. Giurgiuvenii nu au asimilat încă Astra ca o echipă a orașului și mulți dintre ei sunt încă steliști, dinamoviști sau rapidiști. De data asta sper să vină lumea din Giurgiu, pe lângă familiile noastre, fiindcă acești băieți minunați merită la modul de cum au condus acest campionat, 27 de etape pe primul loc, ni s-au și înjumătățit punctele, iar în play-off suntem echipa care a marcat cele mai multe goluri, care am câștigat cele mai multe puncte și nu cred că cineva poate să conteste. Merităm respecte, nu eu, eu vreau să fiu ultimul care primesc aceste respecte, respectele sunt pentru jucătorii mei, acești oameni minunați, pentru oamenii care stau alături de echipă, în condiții grele și știți și voi și ați scris câte probleme am avut, și financiare, și cu patronul arestat, și cu ceea ce înseamnă probleme la terenul de antrenament, cu naveta care o facem la Ploiești sau la Giurgiu. Deci foarte multe probleme, dar anul ăsta n-a existat, cu tot respectul, decât o echipă. FC Astra Giurgiu și restul mai jos. Ca să arate că și ei sunt la înălțime, astăzi o parte din fanii din Liga Suporterilor Astra Giurgiu s-au strâns în Parcul Alei, sărbătorind în avans câștigarea primului titlu de campioană din istoria clubului. Noi sperăm ca luni să facem cel puțin un egal, să fim campioni, să ne bucurăm acasă, să vadă și giurgiuvenii ceea ce noi iubim și ceea ce ne dorim să iubească și ei și să mergem atât în deplasări cât și la meciuri de acasă să umplem stadionul, pentru că această echipă merită tot respectul giurgiuvenilor, pentru că după plimbarea prin Europa pe care a făcut-o cu acest nume Giurgiu, al orașului nostru, acum a dus vorba în toată țara și campionatul ajunge la noi în Giurgiu, un moment unic în care suntem mândri și sperăm ca toți giurgiuvenii sau cel puțin 80% din ei să renunțe la Steaua, să renunțe la FCSB, la Dinamo, la Rapid, și să iubească această echipă, pentru că iubind-o și mergând la stadion, cu siguranță nu vom păți cum au pățit cei de la Urziceni, Oțelul sau celelalte echipe care au câștigat campionatul și s-au retras. Tu mai ai răbdare până la partida cu Pandurii sau speri totul pentru luni? No, eu sunt deja de la meciul cu ASEA intrat în febra acestor meciuri. Săptămâna mare, urmează un eveniment mare pentru orașul nostru, uriaș aș putea spune. Cred că deja de duminică seara, din ziua învierii, noi o să fim campioni, pentru că FCSB-ul nu o să treacă de Pandurii. Și luni, într-adevăr, o să ne întâlnim la stadion să sărbătorim așa cum se cuvine acest titlu, un moment unic pentru orașul nostru. Ar fi frumos dacă și giurgiuvenii ar realiza, ar conștientiza acest lucru și ar veni să se bucure alături de noi, alături de echipă, pentru că în felul ăsta ar participa la un eveniment unic, este al doilea, de asemenea învergură, asemenea amploare, a fost meciul naționalei la Giurgiu, care, după părerea mea, rămâne un lucru foarte important în istoria fotbalistică a acestui oraș și totul să culmineze cu titlul de campioană decernat luni la Giurgiu.